Bună dimineața din Tromsø. Este ora 10:20. Cam așa arată. V-am pus câteva poze de ieri seară, să vedeți cam ce am prins. Sincer, mă așteptam la mai mult, dar nu a fost o activitate de aurora foarte mare. Acum o să mergem spre Tromsø să luăm micul dejun la o brutărie. Vremea mi se pare incredibilă, deoarece plouă. Am prins o vreme neașteptată. Dincolo de cercul polar, dar plouă. Pare straniu, dar așa este. Am ajuns la această brutărie. Este practic un self-service buffet. Ne luăm mai întâi o cafeluță. Cum așa arată. Cam așa arată la 12:30. Uitați și voi. Bine, este norat, dar este aproape noapte. Între timp ne-am întors la cazare, iar aici a început să ningă cam povești. Să vă zic și programul nostru. Afară este cam urât, noi avem mașina și am decis să plecăm în căutarea aurorei boreale. Problema este că pe zona noastră este foarte norat și avem de mers cu mașina mult ca să prindem puțin cersenin. Așadar ne îndreptăm spre Finlanda. O să trecem granița, dar avem de mers vreo 2 ore până când intrăm în Finlanda. Iar în Finlanda o să mai mergem vreo 2 ore, deoarece ne-am uitat pe diferite aplicații și ca să prindem puțin cersenin trebuie să mergem. Deci ne-am pus la drum și ne pregătim de o aventură. Pe dreapta avem un fiord. Vremea în aceste zone este foarte schimbătoare. Acum 5 minute ningea foarte frumos, acum avem lapoviță. În dreapta mea avem un fiord, nu cred că se vede. Și ca să înțelegeți puțin ce facem, mergem spre Finlanda. Iar după aceea o să mergem pe graniță cu Suedia. Avem de mers foarte mult, dar nu e o problemă. Hai să vedem. Sper să avem condiții bune de mers. Până acum e ok. Aici un gal albastru. Ora este 2:30 după masă. Bineînțeles că este beznă.
Deci ca să înțelegeți puțin câtă lumină avem pe timpul zilei, avem undeva la 2 ore de lumină, dar nu este o lumină de zi, este o lumină mai mult de răsărit. Asta datorită faptului că suntem dincolo de cercul polar, suntem foarte sus, iar avem acest fenomen chemat noaptea polară. A început să ningă foarte bine. Până acum este ok, nu e problemă. Deci după o oră de condus cam asta e situația drumului. De-abia că mai vedem în față, deci acum ne gândim să ne întoarcem înapoi. Din fericire nu mai ninge atât de mult. Avem ceva vizibilitate. Sper să țină măcar așa. Dar oricum condițiile sunt foarte grele. În acest moment trece granița, intrăm în Finlanda. Hai să vedem. După 2 ore de la Tromsø, 2 ore de mers. Și după intrarea noastră în Finlanda, am mers cam o oră cu mașina. Și uitați unde am ajuns. Acesta este râul de desparte Finlanda de Suedia. Am ajuns la Karesuando și suntem oficial pentru prima dată în Suedia. Incredibil. Aceasta este mașina noastră care ne-a dus până aici. Mai vedem ceva? Nu se vede absolut nimic. Dă jos. De unde vedem targa, nu se vede. Unde venim? Hai mă, se vede, mă. Iar aici avem indicațiile. Avem și București, 2678 de kilometri. Cam toate destinațiile. Da, foarte frumos. O să facem o tură pe aici. Și e totul ok. Am decis să venim până la această bisericuță, toată din lemn. Suntem în Suedia, pare incredibil, dar suntem în Suedia. 3 țări într-o singură zi. Acela este râul înghețat care desparte Suedia de Finlanda. Incredibil. Este un mic sat suedez. Avem aici câteva localități din Suedia. Kiruna este orașul cel mai mare apropiat, la 180 de kilometri. Pare incredibil, dar după 4 ore de condus suntem aici. Suntem în Suedia, în acest mic sat. Cred că sunt undeva la 10 grade, este foarte frig. Facem o tură rapid pe aici. Incredibil. Ce mare e lumea asta. Uitați aici indicatorul care zice Finlanda stânga, de unde a venit noi. Aici avem biblioteca, școala. Tocmai aici am stat de vorbă cu 3 fete de care stau aici. Mi-au zis că este foarte plictisitor să stai în acest mic sat. Le înțeleg. Pentru mine este ceva nou, ceva deosebit. A început să ningă. Uitați aici și casă tipică suedeză, foarte frumoasă. A început să ningă cam poveste.
În sfârșit am ajuns la cazare. După 4 ore. Mai greu cu aurora boreală. A fost mereu înorat. Dar putem să zicem că am fost într-o singură zi în 3 țări diferite. Și asta nu e deloc ușor. Ai de capul meu. Da, deci acum cred că ne băgăm direct la somn. Și cam asta e pentru azi. Bună dimineața din Norvegia. Ziua 3 în Tromsø. Toate ce strat de zăpadă incredibil de frumos. Da, a nins foarte mult ieri seara. Primul lucru care îl facem acum este să mergem la un supermarket. Este prima zi în care este totul deschis. O să facem niște cumpărături, iar ne întoarcem acasă. Și după aceea o să mergem în Tromsø. Ne-am pus pe treabă, deoarece nu cred că ieșim de aici, dacă nu dăm zăpada la o parte. Bravo, mă! E forță aici, frate. Mamă! Cum e, mă? Ce senzație să dai zăpadă? E ceva, nu știu, nordic, mă simt un viking. Bravo! Hai, dai că trebuie să ieșim de aici. Ia dată până unde știi, mă, până poate și dai și tu. Da, mai că dau și eu. Da, cam așa arată, ora 10 dimineața. Dăm zăpada la o parte. Hai, îl dau și eu acum o mână. Și pe aia plecăm. Acesta este magazinul. Aici avem pâine. Toată imbalată în hârtie. Uitați câte tipuri de pâine diferite. 2-3 euro pâine. Așa Cam asta este margarina. Fiind o țară nordică, da. ai nevoie de energie, deci Așa e. trebuie să ai un plin de margarină. Iar acum mergem spre aeroport. O să lăsăm mașina închiriată. Iar după aceea o să stăm în Tromsø. Ce frumos ninge. Cam așa se dă zăpada la o parte în Tromsø. Ninge foarte frumos. Cam asta a fost cu mașina noastră închiriată. Mamă, ce ninge. Ne-a fost de folos. Ca că nu am văzut aurora boreală ieri, dar lăsăm mașina și ne întoarcem la Tromsø. Ne-am întors în centru. Aceasta este biserica principală din Tromsø. Iar acum ne plimbăm. Acela este portul din Tromsø. Mai stăm pe aici cam 2 ore, iar după aceea avem o rezervare la cea mai mare berărie din Tromsø, unde putem degusta peste 70 de beri. Și totodată este și cea mai mare din tot nordul, se zice. Aici avem și tricourile de fotbal al echipei Tromsø. Aici zice că este cel mai nordic club profesionist de fotbal.
Și uitați ce tricou de deplasare are cu culorile aurorei boreale. Frumos. La nivel profesional. Nu vorbim de grupe mici. Nu mă... Aceasta este harta Nordului. Aici avem Tromsø. Iar aici este capul Nord. Aici. Da, Norvegia, Suedia, Finlanda și în dreapta avem Rusia. Aici este berăria de care vă ziceam. I hope I counted right. We have a longer expiration date on it, the beer. Then they sent the beer to the room behind that wall. In that room, we had a big the temperature for ale. Yeast has so much to do with the flavor. Did you know that? Yeast is not just. Am luat și noi o bere. Uitați. Aceasta are 12 grade. Nu vă mai zic cât am dat că vă speriați. Dacă am 60 de euro. Așa frumos, 4 beri. În cea mai nordică berărie din lume. Dar asta e. Foarte cald, 2 grade. Hai să luăm și noi ceva de aici. De la acest chioșc foarte mic, foarte tipic. Vezi de ce ne la Tromsø ursul, mă? Uite, mă. Ne-am băgat în coadă. În inima orașului Tromsø poți să guști cei mai buni hot dog de renă. Iar acolo scrie sorry no more vegan. Cam așa arată. Bă, arată bine, ce să zic, să vedem și la gust. Acum să vedem unde să ne punem. Ok, avem loc aici. E dat drumul? Da. Ok, hai să luăm o gură. Ia. Avem aici un hot dog de renă. Cum ți se pare? E bun. E bun? Gustul schimbă puțin, dar nu-ți dai seama că e de renă. La început zici că e normal. Avem ceapa asta crocantă peste. Foarte bună. Nu. Da, e bun. 8 jumate. Bravo. Cade jos bine. Avem și 3 beri. 3 beri aici la băieții. Încă o renă. Și încă o renă aici. O renă și încă o renă. Deci am omorât 3 rene. Iar acum ne îndreptăm spre un lac. Trebuie să urcăm pe aici, pe sus. Din păcate cerul este înnorat. Uitați câte stegulețe avem aici. Ok, deci este de la o școală de aici. Din 62 de țări diferite. Ca să înțelegeți cât de multiculturală este Tromsø. Da, foarte. Vezi tu, ce frumos. Și scrie în orice limbă. Da, România. Nu-mi pasă de tine. Foarte frumos.
Gilenborg Skole. Suedia. Aceasta este școala multiculturală din 62 de națiuni diferite, vă dați seama. Haideți să traversăm. Deci noi trebuie să ajungem la Prezvanet. Uitați ce frumos este. Urcăm pe străduțele localnicilor. Uitați ce frumoasă este această căsuță. Și drumul ca să ajungi la ea. Ca în poveste. Uitați această străduță. Avem garajele în față, iar dincolo avem căsuțe. Uitați ce frumos este. Garajul și cu casa. Uitați și voi ce frumos. Ce frumoasă casă care am văzut până acum. Parcă ești în paradis. Foarte frumos. Am băgat botul de mare. Ce văd? Tomberoalele sub acoperiș. Am băgat botul de mare. Da, ninge foarte frumos. Este o temperatură foarte plăcută. Am ajuns acum la lac. Ne plimbăm puțin pe aici. Haideți în partea dreaptă. Acesta este lacul. Da. S-a luat o bătaie. Bă, nu dai mine, mă. Avem și un om de zăpadă. Foarte mare. Acum ne întoarcem spre cazare, încet, încet. Acesta cred că este singurul bloc din Tromsø. Acela de acolo este podul, iar dincolo de pod suntem cazați noi. Noi trebuie să coborâm pe aici. Acum am trecut podul. Iar în fața mea putem zări Catedrala Arctică. Da, ne-am luat și noi înghițată de la magazin. Cred că intră bine acum. Am ieșit puțin să vedem aurora, dar slabe speranțe. Sunt foarte mulți nori, deci ne întoarcem la cazare. Suntem și foarte obosiți pentru că am mers foarte mult pe jos azi. Și cam atât. Ne auzim mâine, ultima noastră zi mâine. O să avem zborul nostru de dimineață. Ne întoarcem în Italia.
Bună dimineața din Tromsø. Gustăm o cafeluță rapid, iar după aceea mergem la autobuz. Da, ne luăm zborul. Cam asta a fost din Tromsø. Ora este aproape 7 și plouă. Nu credeam vreodată că există vreun orășel ca Tromsø, cu atâtea căsuțe frumoase în lemn. Parcă sunt toate luate din filme, dar trebuie să vii aici să vezi cu ochii tăi. Parcă este o altă lume. Chiar dacă nu am avut parte de cea mai bună vreme, a și plouat. A fost o vacanță de vis. Mi-a plăcut foarte mult, cred că este în top 3 călătorii care le-am făcut până acum. Vă mulțumesc asta până acum. Și vă doresc numai bine. Sper că v-a plăcut.